Salutare, prieteni! Eu sunt Alex și astăzi vă fac o prezentare la acest meeting 2 NL PVB. Scuze, să începem. Negusau de armuri. Banal plus 9 tot. La fel și la ninja, la sura și la șaman. Negustorul de arme. Tot la fel plus 9 tot. Să vă arăt o chestie tare. Băgați bonus. Nu mai trebuie marmură. Puteți să băgați până la 5 bonusuri de din adaugă. Uitați. Vedeți. Ba puteți la frizuri de aici. De aici când luați, faceți caracterul, dați aici că vă de level 90 vă faceți level 105. Faceți skill-uri pe skill-uri secundare și puncte de grad. Magazinul general. Finisaje. Așa. Obiectele nuntă. Costume și frizuri. Costume și frizuri 2. Să vă arăt niște costume șmechere. Ăsta. Se pare că are și freză. Așa. Ori, așa. Am luat de fate, dar hai să nu. Am luat de fate, e bun. Așa. Evoluțiile. Stați. Mergeți la mățel. Vă arăt cam ce se evoluează. Cu masca să fie mască de frică, după aia la casca maestrului război. Sabia de bătălie se evoluează triton. În triton schițat. Pietrele, când le adăugați, nu eșuează. Le luăm așa, numeral, generală. Și așa nu am armă de generală. Vedeți? Oțelul la fel. Armura con diafare. Nu mă schimbă? Poate avem noroc. Nu avem noroc. Da. Cam asta a fost tot. Sper să vă apucați. E un server foarte tare. Și dacă e ceva, îmi dați pe meeting. Salutare!